Rotația culturilor în grădina de legume, asocierea plantelor și culturile succesive sunt 3 practici esențiale pentru a menține solul sănătos, a preveni bolile și dăunătorii și a obține o recoltă bogată. Rotația culturilor. Această practicare constă în alternarea culturilor pe aceleași parcele într-un ciclu de mai mulți ani. Scopul este de a preveni acumularea de patogeni și dăunători specifici unei anumite plante și de a utiliza mai eficient nutrienții din sol. De exemplu, legumele pot fi grupate în 3 categorii principale: legume frunzoase, salata, spanacul, varza; legume fructuoase, roșiile, ardeii, vinetele; legume rădăcinoase, morcovii, sfecla, ridichile. Un plan simplu de rotație presupune ca, în fiecare an, legumele dintr-o categorie să fie mutate într-o altă zonă a grădinii. De exemplu, dacă într-un an plantezi roșii într-o parcelă, anul următor poți planta acolo spanac sau morcovi. Leguminoasele, precum mazărea și fasolea, sunt excelente pentru rotație, deoarece fixează azotul între rădăcini, înlocuind astfel parțial fertilizanții chimici. Asocierea plantelor. Această tehnică presupune cultivarea unor specii diferite de plante în apropiere pentru a se sprijini reciproc. Asocierea corectă poate reduce atacurile dăunătorilor, poate îmbunătăți calitatea solului și poate stimula creșterea plantelor. Exemple de asocieri benefice includ morcovii și ceapa. Ceapa și alte plante din familia Allium înlătură musca morcovului, în timp ce morcovii resping musca cepei. Busuiocul și roșiile. Busuiocul poate îmbunătăți aroma roșiilor și respinge insectele, precum musculițele albe. Porumbul, fasolea și dovleceii. Aceste plante formează tradiționalul trio, cele 3 surori. Porumbul oferă suport pentru fasole, fasolea fixează azotul, iar dovleceii acoperă solul, prevenind apariția buruienilor. De asemenea, este bine să evitați asocierile negative, cum ar fi cultivarea cartofilor lângă roșii, deoarece ambele sunt susceptibile la aceleași boli. Culturile succesive. Această metodă implică cultivarea mai multor recolte pe aceeași parcelă într-un sezon de creștere, maximizând utilizarea spațiului. Un exemplu de succesiune ar fi primăvara de vreme, răsaduri de salată și ridichi, care cresc rapid; vara, roșii sau ardei, care au nevoie de temperaturi mai ridicate; toamna, spanac sau cale, care preferă temperaturile mai scăzute. O altă strategie utilă este utilizarea culturilor de acoperire, trifoiul, secara, între sezoane, pentru a proteja solul de eroziune și pentru a îmbunătăți structura acestuia. Aceste practici contribuie la un mediu mai sănătos și mai sustenabil, reducând nevoia de pesticide și fertilizanți chimici. De asemenea, promovează biodiversitatea și îmbunătățesc productivitatea generală a grădinii. Prin rotația culturilor, asocierea plantelor și culturile succesive, orice grădinar poate crea un ecosistem echilibrat, care să producă legume gustoase și sănătoase pe termen lung.